Ciao, come state? Spero bene. Astăzi vom continua să discutăm despre conjugarea verbului italian. De ce este important să cunoaștem cum să conjugăm corect verbele? Deoarece aceasta ne va ajuta să evităm neclaritățile în comunicare. Astfel nu vom spune eu poți, tu vreau, noi vorbește, ei plec și așa mai departe. În această lecție ne vom axa pe verbele care fac parte din prima categorie sau din prima conjugare. Vă amintesc că verbele care fac parte din prima conjugare au la infinitiv terminația are. Să vedem care este regula de conjugare a acestor verbe. Ca exemplu, să luăm verbul imparare, care se traduce a învăța. Să conjugăm acest verb. Io imparo, tu impari, lui, lei impara. Noi impariamo, voi imparate, loro imparano. Ce s-a întâmplat cu verbul imparare la infinitiv? Am omis terminația are, a rămas rădăcina cuvântului impar, apoi adăugăm terminația specifică fiecărei persoane. Pentru persoana întâia singular, io, terminația este o. Io imparo, eu învăț. Pentru persoana a doua, terminația este i. Tu impari, tu înveți. Pentru persoana a treia singular, terminația este a. Lui, lei impara. Pentru persoana întâia plural, terminația este iamo. Noi impariamo. Pentru persoana a doua plural, terminația este ate. Voi imparate. Și pentru persoana a treia plural, terminația este anno. Loro imparano. Nimic complicat, ba chiar foarte simplu. Ceea ce se cere din partea voastră este să memorizați terminațiile fiecărei persoane. Să mai vedem un exemplu. Verbul provare, care se traduce a încerca. Înlăturăm terminația are, păstrăm rădăcina cuvântului prov și adăugăm terminațiile specifice fiecărei persoane în parte. Io provo, tu provi, lui, lei prova, noi proviamo, voi provate, loro provano. Tutto molto facile. Provate a fare anche voi questo esercizio. Este important să exersați cât mai mult ca să vă obișnuiți cu conjugarea verbelor. În final, vă las o listă de verbe pe care le puteți exersa oricând doriți. Încercați să conjugați următoarele verbe. Invitare, a invita. Aiutare, a ajuta. Comprare, a cumpăra. Lavorare, a lucra. Guardare, a privi. Ascoltare, a asculta. Cercare, a căuta. Trovare, a găsi. Succes! Ciao!